Cum cânti o sârbă lăutărească ca la nuntă la orgă? Rămâi până la final ca să-ți arăt cum să o cânti și îți lași acordurile pentru mâna stângă. Salut, sunt Sorin, proful de orgă. Predau orgă de peste 20 de ani și am lucrat cu sute de persoane de-a lungul timpului. Vreau să-ți arăt și ție cum să cânti corect 3 părți dintr-o sârbă lăutărească cum se cântă la nuntă. Hai să trecem la treabă. Piesa este cântată în sol major. Voi cânta piesa pe diferite nivele ale tempoului ca să-ți fie mai ușor să o înveți. Hai să cântăm sârba pe tempo de 100. Hai să cântăm sârba și pe tempo de 80.
Hai să cântăm Sarba și fără ritm. Hai să învățăm și acordurile la mâna stângă.
Dacă vrei să afli nivelul tău la Orga și cum poți învăța mai rapid și ușor, apasă pe linkul din primul comentariu ca să programăm o testare gratuită de 15 minute și scrie-mi pe WhatsApp: vreau să programăm. Îți promit că o să te ajute. Dacă ți-a plăcut acest video, nu uita să dai like și subscribe, iar apoi să apeși pe clopoțel pentru a primi notificare ori de câte ori încarc un video. Te salut!